Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Ce trebuie să știi? De asemenea, cei care doriți o ședință individuală cu mine, mă găsiți doar pe site-ul meu oficial, cristinazurba.com, dar de asemenea vă puteți face o programare și din aplicație. Ok, hai să vedem așadar. La baza pachetului avem arcana majoră Soarele și 5 de cupe. Ok. Se pare că aici se rezolvă ceva. Soarele înseamnă liniște, soarele înseamnă adevăr. Este vorba despre o perioadă în care lucrurile devin mult mai clare în viața ta. Este vorba despre o perioadă de succes, este vorba despre o perioadă în care răsare soarele după o dezamăgire, după o minciună, după niște lucruri aici care nu au funcționat așa cum au trebuit. Poate e ceva legat de muncă, poate e ceva legat de studii, de un grup de oameni din care tu faci parte, dar soarele aici mie clar îmi arată fericire, împlinire. Un bărbat, iarăși, ar putea avea un rol foarte important în viața ta în această perioadă. Rațiunea, de asemenea, văd că primează în acest moment, dar este clar o perioadă de victorie. Da? Soarele îmi luminează toată etalarea și îmi spune că lucrurile vor fi mult mai pozitive decât îți imaginezi tu. În plan personal avem Regina de Spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Însă mi se accentuează ideea aceasta cum că e o perioadă în care rațiunea primează în viața ta. De asemenea, văd aici o femeie mai ascuțită la limbă, mai rece, mai dură. Acum, Regina asta de Spade nu-i degeaba, da, atât de dură, pentru că a trecut prin multe, a suferit foarte mult această Regină de Spade. Următoarea carte este Regina de Monede, deci două regine. O conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd aici o concentrare foarte mare pe planul material. Da? Emoțiile e ca și cum nu prea mai există în perioada asta, în situația asta. Ce mai văd aici e vorba de o perioadă în care lucrurile încep să arate mult mai liniștit în viața ta. Este o perioadă în care parcă vezi așa rezultate concrete. Mai văd aici că împreună cu o prietenă sau împreună cu o persoană foarte apropiată ție aveți de lucru la ceva sau aveți un succes împreună. Realizați ceva măreț. Ia să vedem noi, cei cu Regina de Spade. Poate să fie și un răspuns mai dur din partea unei femei. Asta mai văd eu. Ia să vedem cei cu Regina asta de Spade. 4 de bâte, Ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. În plan personal. Ei, aici ce văd eu are legătură cu o persoană foarte înțeleaptă, da? Parcă e un moment în care vrei să te bucuri de viață, dar organizat cumva. Totul e foarte bine gândit, totul e foarte bine pus la punct. Poate să reprezinte și o perioadă în care începi să vezi lucrurile mult mai clar în jurul tău și începi să-ți dai seama ce este important și ce nu pentru sufletul tău. Avem Marea Preoteasă și Împăratul aici. Da, eu simt multă organizare, multă curățenie așa în viața ta pe care vrei să o faci. Adică și cum impui ceva cuiva. Hai să vedem Regina de Monede ce spune. Luna, o conexiune cu zodia Pești. O femeie aici care poate avea o problemă, fie de sănătate, fie o problemă la nivel emoțional sau cineva care nu vede lucrurile foarte clar. E vorba de cineva care se îngrijorează aici fără motiv. Așa simt eu să-ți transmit. Dar e clar aici o energie foarte puternică din punct de vedere feminin. Da? Deci e o energie feminină foarte puternică pe care eu o văd. Pajul de bâte a ieșit. Da? Deci poate cineva care îți oferă un cadou, cineva care îți oferă o veste bună, cineva care își dorește să se apropie de tine mai mult. E o hotărâre pe termen lung, poate e ceva legat de o călătorie îndepărtată sau poate e ceva legat de o mutare, o schimbare de direcție. După o așteptare foarte mare, văd eu că ceva frumos se întâmplă în viața ta.
În continuare avem împăratul, o conexiune cu zodia berbec. Deci e o perioadă în care, uite, parcă aștepți o decizie importantă de la o instituție de stat. Tot împăratul poate să vorbească despre o persoană hotărâtă, sigură pe ea, stabilă, este o persoană care știe ce vrea, e o persoană care știe încotro să se îndrepte. Da? Împăratul, de asemenea, poate să reprezinte și niște reguli foarte bine puse la punct pe care le pui, da, undeva în practică. Apoi avem moartea, o conexiune cu zodia Scorpion, avem aici. Putem să discutăm aici despre un sfârșit. E un sfârșit profund transformator. Este vorba despre finalul unei perioade puțin aglomerate, încărcate. E vorba de finalul unei perioade în care lucrurile, știu eu, au stat într-un anumit mod, dar mai văd clar și o transformare din punct de vedere socioprofesional. Sau mai văd de asemenea și o transformare care poate avea legătură cu o lege, cu o regulă, un program pe care îl ai. Hai să vedem ce e cu împăratul, ce vrea să spună. Soarele, da? O legătură cu zodia Leu, din nou. Deci, poate e o perioadă în care în sfârșit începi să-ți vezi adevărata valoare. De asemenea, văd aici clar un răspuns pozitiv pe care îl primești de la un personaj important. Atenție și la cineva care poate avea un orgoliu mai mare. Avem 9 de cupe și diavolul, o conexiune cu un Capricorn. Deci e cineva aici care își menține punctul de vedere. Este o persoană stabilă, dornică, sigură pe ea. Discutăm și despre cineva care se axează mult pe bani, pe materialitate, pe ideea de control, pe ideea de șefie. Hai să vedem moartea. Ce reprezintă? Cavalerul de spade, regina de spade, o conexiune cu zodie de aer din nou, Gemeni, balanță, vărsător. O discuție bruscă, o decizie bruscă, da, care are loc și care, bineînțeles, ține de partea profesională. Sau e o decizie bruscă pe care eu o văd și care, bineînțeles, poate avea legătură cu o haină de stat sau cu o femeie care e mai dură din fire. E cineva care ia o decizie bruscă privind un sfârșit. Poate o colegă. 5 de monede, da? Deci, uite, din nou mi se accentuează ideea aceasta de singurătate, abandon. Poate o problemă de sănătate a cuiva. Cineva pune punct la o situație. Uite, e cineva care are o părere de rău în legătură cu ceva. 5 de spade. Da, e ca o nedreptate. Să vedem, surpriza. Surpriza e 8 de cupe. Cineva abandonează, cineva dă la spate, cineva se mută, cineva pleacă, cineva se răzgândește. Apoi avem cavalerul de spade. Da? Deci surpriza e o plecare bruscă, o eliberare bruscă a cuiva. Cineva întoarce spatele deodată și pleacă. Cineva ia o hotărâre și nu se mai întoarce. E despre a renunța brusc la ceva. Hai să vedem. O să fie o despărțire bruscă. Hai să vedem 8 de cupe ce spune. Șapte de monede, faetonul, o conexiune cu zodia Rac. Cineva renunță la niște bani, cineva renunță la o așteptare, cineva dă la spate ceva care ține de sfera materială, din ce văd eu. O victorie, mai vedem ce. Hai să vedem cavalerul de spade, ce spune, că aici poate să fie o persoană grăbită, cu mintea foarte ascuțită. Hopa, avem un rege de spade, deci o persoană vicleană aici. Deci cineva viclean renunță la un anumit lucru. Acestei persoane îi sunt aflate planurile pe care le are. E un personaj aici foarte inteligent, să știți. E un personaj mai rece, mai detașat.
crede, bătă, uite, o primă victorie, o primă bucurie. Parcă e cineva care face niște schimbări bruște, din ce văd eu. Asta e surpriza și eu cred că are legătură cu regele ăsta de spade, dar și cu regina de monede. Pot fi două persoane din viața ta care au niște probleme. O nebunie totală, secrete dezvăluite, o luptă foarte puternică. Bun, hai să vedem ce spune și acest tarot. Și cu surpriza. Surpriza ține de o casă. Da? Avem casă, stabilitate, familie, o instituție și o hotărâre. Da? Surpriza are legătură cu un secret pe care îl afli sau o soluție pe care o găsești. Șoarecii. Deci e ceva aici care are legătură cu niște probleme. Probleme legate de bani, probleme legate de abundență. Și uite, e ceva legat, nu știu, de o petrecere, o zi mare, o zi sfântă. O întâlnire importantă. Și uite, e o persoană vicleană. Da? Cineva care ascunde ceva în secret. Sau o persoană care e foarte concentrată pe bani. Mai poate să fie. Hai să vedem ce spune și oracolul șamanic. Oracolul șamanic spune că a venit timpul divin să-ți onorezi energia ta. E posibil aici să se facă, nu știu, ca un fel de curățare în viața ta, să ți se arate ce persoană nu este potrivită. Așa simt eu să-ți transmit. Și avem moartea, a opri niște iluzii, dualitate. E surpriza, are legătură cu cineva care iese din dualitate. Cineva care iese dintr-o perioadă complicată. Deci dualitatea cuiva, ascunzișurile cuiva se termină. Hai să vedem ce spune și acest oracol cu surpriza asta. Ei, surpriza, uite, avem un mesaj surpriză legat de o călătorie. Legat de o nouă direcție, legat de o mutare, o schimbare, ceva care începe să se miște într-o anumită direcție. Avem o femeie supărată, magie, blestem, inamic, transformare. Deci, nu știu, e ceva legat și de o femeie care face niște schimbări foarte puternice. Mai vreau o carte. Avem ciclu, schimbare, da? Luna. Poate cineva care se schimbă așa cum se schimbă ciclurile lunii, un eveniment important care se poate întâmpla undeva pe o lună plină, o lună nouă. E o luptă pentru supraviețuire, din ce văd eu aici. Da? Niște inamici. Ok, vreau să vedem acum ce spune oracolul ăsta. Avem dans. Și se spune să simți muzica. De asemenea, ți se spune să te detașezi, nu știu, poate e vorba de o petrecere, da? Poate e vorba de o plecare. Apoi, ți se recomandă aici să oferi spațiu celuilalt. Ei, poate să fie, nu știu, și o îndepărtare care se produce între tine și cineva anume. Celebrează dragostea, da.
Tu nu poți să mulțumești pe toată lumea. Ei, poate e cineva aici care, nu știu, merge la o petrecere sau cineva care își dorește distracție. Cineva care vrea să mulțumească pe toată lumea și cineva care alege dragostea. Da? Deci e vorba de regele ăsta de spade care, zic eu, că are niște planuri destul de ciudate. Mai vreau o carte. Surpriza. Uite, avem Marea Preoteasă, Împăratul, Împărăteasa și 9 de monede. Nu știu, e ca o adunare aici. Da? E o hotărâre mare legată de bani, de o haină de stat, legată de niște oameni importanți din viața ta. Oameni care, știu eu, oameni care sunt importanți în sensul în care cuvântul lor contează, felul în care ei se comportă contează. Da, dar poate să fie, repet, o hotărâre mare. Și o persoană foarte stresată. Uite, un rege de monede foarte stresat. Regele ăsta de monede e cu banii, în general. El are niște idei foarte fixe. E un personaj foarte tradiționalist, aș zice eu. Chiar foarte tradiționalist. E o decizie. Cineva alege între mai multe opțiuni. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată, dar totuși mai simt nevoia să mai iau încă un mesaj, da? Care-i surpriza? Surpriza, uite, avem o femeie supărată. Femeie matură, oportunități, casă și avem ceva ascuns, ceva valoros. Da? Deci e vorba de o persoană aici care își urmărește foarte mult interesul. Poate e vorba de o reacție a unei femei sau o reacție ciudată legată de ceva ascuns, ceva foarte important care iese la suprafață. Și avem magie, blestem, inamic, transformare. Deci cineva care reacționează dur într-o situație. Da, dragilor, acestea au fost previziunile. Mai simt să vă transmit că e ceva legat de o femeie și un bărbat. Da? Poate n-au legătură unul cu altul. Dar parcă evenimentele cumva sunt unele după altele. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.